După multele probleme de ordin administrativ pe care le-a avut Baia Mare în ultimele luni, o veste bună vine în sfârșit dinspre primăria municipiului. Valoarea abonamentelor de parcare pe raza orașului va rămâne neschimbată. Consilierii locali au decis asta astăzi în ședința extraordinară după numeroase discuții. Ar trebui să mergem pe o diferențiere a abonamentului un pic mai mare lunară și să menținem 100 de lei atunci pe partea de an. Deci să nu crește par, doar pe lunar să mobilizăm un pic o resursă financiară mai mare. Asta este opinia mea, că ar trebui să merge cu acest amendament. În regulă și Comisia Judică va putea să renunțe la amendamentul de 150 de lei, merge pe 100 de lei bloc și pe 30 de lei la fel bloc. Cred că trebuie să rămână tot 20 de lei, pentru că nu am oferit absolut nimic în plus cetățenilor ca să urcăm cu 10 lei acest abonament lunar. Dacă ofeream o facilitate sau dacă puteau să parcheze nu nămeții de zăpadă mașinile, dacă nu își loveau bările. De asemenea, trebuie să ne gândim că sunt poate multe persoane care au venituri modeste, care își măsoară bugetul de la unul la alta, poate nu își permit o dată să dea 100 de lei. Eu propun să rămânem la 100 de lei abonamentul de parcare anual și 20 de lei cel lunar. La începutul lunii noiembrie, administrația Băimăreană a anunțat pe site-ul propriu intenția de a supune aprobării Consiliului Local proiectul de majorare a valorii abonamentelor de parcare de la 20 la 30 de lei pe lună și de la 100 la 190 de lei pe an.